Iubiți frați și surori din Biserica Muntele Sionului, să spunem împreună ca binecuvântat să fie Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. În această dimineață vă îndemn să stăm înaintea Domnului cu inimi sincere, să-i aducem toată onoarea care îi se cuvine și să ne smerim în rugăciune pentru a-i cere puterea de nu ne abate de pe cale. Scriptura spune Proverbe 4:24, nu te abate nici la dreapta, nici la stânga și ferește-ți piciorul de rău. Versetul acesta ne vorbește despre perseverență și statornicie pe calea Domnului. Viața de credință este o umblare pe un drum îngust, iar vrăjmașul încearcă de multe ori să ne abată fie spre dreapta, fie spre stânga, adică să ne atragă cu ispite, poate cu oboseală, cu plăceri trecătoare, cu griji, poate cu dorința de a merge pe o scurtătură mai ușoară sau chiar cu necredință. Dar Dumnezeu ne spune simplu, rămâi pe cale, nu te abate nici la dreapta, nici la stânga. Și știți ceva? Nu putem face asta singuri, de aceea avem nevoie să ne apropiem de Domnul în rugăciune, să-i cerem să ne țină pașii pe calea cea bună, să ne dea înțelepciune atunci când nu știm încotro să mergem și să ne ajute să rămânem aproape de El, cu inima curată. Fraților, noi nu știm ce aduce ziua de mâine, dar știm un lucru, dacă mergem pe drumul Domnului, El merge cu noi, să ne aplecăm capetele în rugăciune, să-i cerem Domnului puterea de a rămâne statornici, să nu ne abatem de la calea sa. Amin. Amin.